Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. Eu, salutare băieți, ce mai faceți, ce mai ziceți? Astăzi am revenit cu un nou episod de Minecraft Bedwars împreună cu un invitat nou numit Marco. Marco, mă auzi? Cred că el nu ne aude. Marco? Eu te auzi? Marco? Da, salut. Vezi că se întrerupe foarte tare discul, adică nu știu, auzi foarte puține fraze, adică când vorbeai nu te auzi. Ai niște probleme, înseamnă că ai niște probleme. Înseamnă că ai niște probleme cu netul. Da, mă auzi întârziat. Cu ce? N-am trebuit să am nicio problemă cu internetul. Sincer să fiu. Atunci de ce mă auzi întârziat? Că eu te aud bine. Bun. Ok, lăsați, haideți să intrăm în meci. O să comunicăm puțin mai greu, dar Am intrat. asta e. Bun, sper că ne-a dat împreună. La șoc. Bun. Na, ce să facem, băieți? Dacă are niște probleme cu netul acum, n-am ce să fac. Ore de la Discord, stați puțin, poate rezolv. O secundică. Bun. Acum auzi? Da, te aud. Gata băieți, am rezolvat. Așa. Dar n-aș niște aerul, că vreau să-mi iau Bun, gata, am rezolvat. Te ocupi tu de pad, da? Bun, TNT. Mergi în direct pe bătaie, vezi că ți-am lăsat niște chestii în chest dacă îți trebuie. În chestul normal, gen. Bun. Da, cu păpatul cu luna, nu? Nu prea, cu lemn prima oară. Ia. Lemn. Nu pot să cred. Ia. Da, prima oară când ieși eu din bază și am murit. Ce? Am căzut în void. Dă și mie goldul. Am înțeles. Vă dau? Goldul. Bloc. Ok, să dau niște blocuri. Dă-mi-l. Gold, nu materiale. Da. Uite de ăsta. Așa, gata, ți-am dat. Oh. Stai alea că să-ți dau materialele astea înapoi. Sabia, pardon. Poftim. Bun. Așa, bun. Mergi pe care sau am grijă de pad? Poftim? Poftim. Tu ai grijă de pad deocamdată. Tu te duci pe bătaie sau mă duc eu? Mă duc eu. Ok. Ia. Ai grijă de pad. Acum pune și tu, în loc de lână pune lemn. Aoleu, vine ăștia la noi. Stai să iau. Blocuri. Uai, ce chestie, mi s-o la lemn. Da, băieți, nu mai știu să construiesc cum construiam. Asta e. Vezi că vine ăștia pe noi, bă! Tu nu te uiți la pat! Ne omoră deja. Da. Ne-a omorât deja, băieți, fiindcă Marco este foarte noob. Da, deci mai iau lemn și prea materiale. Frate, întâi ia lemnul și după lemn pui un strat de sticlă. Ok?
Scoați. Marco? Of, iar se întâmplă. Acum auzi? Da. Ok. Întâi pui lemn, apoi pui sticlă și după endstone. Ok. Deci asta e. Ia gold pentru lemn. Deci gol trebuie ca să am lemn, am înțeles. Ok, pui un strat de lemn, deci doar un strat de lemn, pe urmă sticlă și în final endstone. Și pe urmă mă ocup eu, dacă e ceva, până îi distrug pe ceilalți. Nu ar trebui să te resurse, mai ai nevoie de unul. Da. Ia stai. Pentru ce? Ce mai vrei să iei? Putem? Așa, așa, bă, ce ai zis că mai ai nevoie? Bă, dar pui decât un strat, atât, pe margini și deasupra. Ok, bă. Și astea să pun și trebuie să mai pun deasupra. Nu trebuia să mai pui și o dată. Așa, și acum pui sticlă. Ok, stai să iau sticlă. Stai să-mi iau armură. Pardon, partea greșită. Bun. Bun. Ia niște blocuri dacă îți trebuie și ție să te urci la cineva. Ți l-am lăsat. Vine Aqua pe noi. Salut. Are lag. A venit Aqua pe noi. Uite-te la pat. Ok. Mă bate. Dă-i în el. Dă-i în el. 5 secunde mai. Am aruncat. 2 secunde mai rezistă. No. Bine. Unde? L-ai aruncat? Bun. Trebuie să mai am niște sticlă, că nu mai am sticlă. Bun, îți dau eu iron acum aia. Așa, să-mi dai că nu prea am bani să-mi pun sticlă. Așa. Ok. Ia sticlă câtă vrei tu. Și pe urmă pui endstone. Pui tu asta mult? Nu, că eu mă duc acum pe ăștia. Așa, înțeles. Ia. L-am aruncat. Ăla am picat și eu. Nu mi-a sărit space-ul meu. Frumos. Bun. Te descurci destul de bine pentru al doilea meci al tău. Mersi. Așa, acum să iau niște redstone. Îți las iron în bază. What? Trebuie să mai iau iron. Uite-l unul pe bază la noi. Are sabie de iron. Vin. Pe bază la noi, pe bază. Stai puțin că să apeși pe lângă pat. Uite-l. Stai. L-am bătut. Mai e unul. Dă-i tu că am viață cu tine. Dă-i. Da, ai murit. 2, 1, hai, spawnează-te. Hai, gata, m-am spawnat. Băi, ne sparge patul. Dă-i în el, dă-i. Sparge. Dă-i. Are 5 atare. Bun, bravo. Acopere patul, repede. Mi-e puțin să acopăr repede, dar nu mai am materiale, bă, stai că nu mai am materiale. Ăștia vin amândoi pe noi, sunt disperați copiii. Da, mă. Încerc să mă duc și eu pe ei, dar nu mai am viață. Du-te repede, stai puțin să... Dar stai mai întâi să cumpăr niște materiale, să mai cumpăr... Ăsta vine rush, instant, frate. Că nu... Bun. Da, băieți, nu mai mă descurc așa de bine, mi-am ieșit din mână. Bun, să cumpăr bine patul. Sunt în spatele lui? Nu mai sunt. Patul nostru arată... Nu mai sunt. Mort. 1. Așa. Băieți, haideți că mai știu să joc dacă e. Joc perfect. Mâncava-și. 24, Da, m-a aruncat în void. Vezi că e afară,
cumpăr... De fapt, stai că n-am... E afară, e afară! L-ai aruncat! Uitați la cât îmi dă! Ăsta are hack. Poftim? Era unul cu hack. Ok. Ce se aude de la tine? Da, e sora mea. A, dacă nu știți, Marco are o soră. Dacă o să mai auziți chestii pe fundal. Da. E par... Acum, uite, doar se uită. Ah, ok. Mapa asta mă enervează. Nu prea-mi place. Am înțeles. Ok, da, go. Dacă repede. Haideți, băieți. Uitați ce skin mișto are Ichi. E o vacă roșie. Ia, stai puțin să cumpăr mai întâi niște... Ia, ți-am dat gold. Ca să iei. Ah, ok, ok. Nu trebuie decât blocuri, atâta vreau. Măduraș. Stai puțin. Gata. Trebuie să apuc patul. Ok, pe cine merg? Albastru, spate. Bun. Albastru e? E. Nu pot. Stai. Așa, bun. Bun, să acopăr bine patul. Ia. Bun, și asta. Avem ceva, cred. Ce? Păi, a venit albastru pe mine. Vezi că vine albastru. Ok, hai că stau aici, deasupra patului. Ok, hai. Avem deja, avem. I-am dat. Mort. Oh, vezi că a venit verde, deasupra. Vezi că sare pe pat. Bă, uite. Mi-a spart patul. What? S-a teleportat pe lângă mine. Omul are hack. N-am picat. Bă, bine, am murit. Aoleu. Bă, băieți, da, v-am spus, n-am cum să joc singur. Se descurcă destul de bine și cu patul, dar pe bătaie e cam varză, Marco. Adică, nu știu, adică fac un sfert al mea când vin jucători sau nu știu, că nu prea am pe ce fac mine, nu prea am. E că n-am cam niciodată. E prima în joc, Bed Wars. Da. Și cam asta chestia, adică se aude un sunet cumva când vin play sau ceva, nu știu. Nu, te uiți și tu în jur. Ah, ok. Am înțeles. Oh. Bă, oasă o buguit. Și la mine. Și la mine, uite, știi, buguit. Bă, nu mă pot mișca. Nici eu. Sar în continuu, așa mi arată. Și nu, dacă mișc camera puțin, mă întoarce. Jos. Warning, your connection is very... A picat serverul, cred că. Foale. Da, băieți, vom reveni când serverul își va reveni. Bă, băieți, am revenit cu un nou match, serverul și-a revenit până la urmă. Nu știu de ce, dar spun de prea multe ori revenit. What? Ok. Ia gold. Na, așa sunt, dai ca să... Bun. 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 Pe cine mergem? Pe gri, ok. Îmi place mapa asta, că poți să o iei pe sus pe aici. Te duci sus și o iei prin spate, ca să nu te vadă ăștia. Așa, Până aici, cred că ajunge și apoi... Bun, stai să iau. Bun. Cred că avem cineva. What? Cred. Nu, n-a venit nimeni. Nu-i drumuri. Nu-s drumuri. Ah, ok.
Să bag repede ceea ce ai zis tu. Din asta un Airstone. Te-ai băgat sticlă? Mai întâi n-am. Acum cumpăr asta, stai un pic să iau și sticlă. Sunt deasupra bazei celor gri. Ok, avem venit player înseamnă. Cred că a venit player, cred. Ce? Cred că a venit player, nu știu. N-are de unde, nu văd drumuri. Mamă, ăștia ce și-au pus pe pat! Da. Mai trebuie să apucă repede baza, am luat niște din Și-au pus teracot deja sau pune repede pe bază. Că vin ăștia. Mă. Să iau repede să cumpăr niște sticle. Dar de ce acoperi cu atâta ăsta? Că așa pui mai multă sticlă. Și nu e indicat chiar așa. Uite, doar așa doar să acoperi patul încât. Nu să faci cub. Doar să acoperi patul, atât. Dacă să fac mai multe construcții. Nu, că nu te ajută că pe urmă pui prea multă sticlă. Uite, aici de exemplu trebuia să fie sticlă, nu bloc. Uite, și aici la fel. Uite, și ai stricat sticla degeaba. Stai puțin. N-ai stricat sticla degeaba. Gata, uite, așa trebuia să fie construcția. Nu mai pune și pe colțuri. Doar încât să acopere, atât. Pun deasupra sau? Stai puțin. Bun. Așa, uite, pune doar să acoperi lemnul, gen. Încât și formă pui endstone. Înțelegi? Bun. Da, trebuie să cumpăr niște endstone. Bun. Am 24 de bucăți de endstone. Ok, stai un pic. Pune-l deasupra la sticlă. Unde n-ai pus sticlă, nu pune. Unde n-ai pus sticlă, nu pune. Ca să pui sticlă. Hai că mai punem un strat de sticlă acum. Gen așa se... Ai! Cream că ai pus pe peste tot. Că mă supăram. Bun. Aici n-ai... Stați, vezi că a trebuit să ies o secundă. Gata, am revenit. Aici n-ai pus sticlă, boss. Hai, lasă așa acum. Dar acolo o să fie un loc vulnerabil. Mamă. Bun. Cred că am o idee cum să-i distrugem pe cei de la gri. Am. Nimeni, am dat eu din greșeală cu TNT-ul. Ok, acum ce pun? Acum ce mai pun? Lână. Lână, bine. Nu, încă un strat de sticlă, stai, nu pune. Încă un strat de sticlă. Așa. Am luat deja lână, hai că la cumpăr cu lână. Și pe urmă mai pui un strat de sticlă și iar lână. Da. Că lâna se ia ușor. Ca să fie foarte protejată baza. Bun. Sar pe gri cu un TNT. Le rup baza. Le spar patul. Easy match. Spart! Le-am spart patul la gri. Cine vine, mă? Nimeni, dar le-am spart patul la gri. Ok. Yay! Acum să mă fac full că vin ăștia. Așa, gata, cumpăr bine patul. Bun. Ia, să vedem pe unde mai pun. Hai să pun ultima, o pun aici. Bun, gata. Să mai iau și aici pe bucăți de lână. Ia să mă duc să mai iau niște sticlă, mă. Stai puțin că tu n-ai acoperit tot, nu vezi? Ce pun acum? Pun sticlă, ok, stai puțin să iau sticlă. Da, tu n-ai acoperit prea bine, ca să știi. Că n-ai pus pe peste tot endstone. Trebuie să mai acopăr un pic. Să nu mai contează acum. Dar data viitoare să te uiți pe peste tot unde ai. Trebuie să cumpăr o sticlă. Bun, am cumpărat o sticlă. Da. Ok.
Bă, băieți, nu uitați acolo de un like și un subscribe. Să dați acolo multe like-uri. Fiindcă îmi place să văd că mă susțineți. Și când văd acolo butonașul de like apăsat și văd multe like-uri, mă simt mai bine. Stai un pic. Mă suport. Bă, dar tu cum mi-ai zis până materiale, că am un ton de materiale. Aproape am bătut un gri, dar A fost omorât, ai murit. da, am murit. Final kill. Nu mai... Mai e doar un player acum sau care faza? Nu, finally kill gen de la echipa aia, gen griu mai are decât un jucător. Să mă uită, deci mai este Green. Mai este doar... Cine vine, mă? Nu știu, nu cred. Cred că nu vine nimeni. Dar să fim atenți, că acum, uite, îi văd pe aia doi, dar nu, cred că vine cu alții se smut. Da, nu vine cu alții, nu vine. N-am materiale, că m-aș duce și eu pe mijloc. N-am materiale, că m-aș duce și eu pe mijloc să iau niște... Mai pun lemn acum, pun lemn. Nu, pune sticlă. Ok. Hai să pun sticlă, după pun niște lemn, că am mult gol și pot să mai pun. Da, pe mine mă alergă unul. De ce culoare eram? Roz? Da, roz suntem noi. Wow. Lag de la pele... În fața mea, ok. Bă, mereu mă sperie când au sunetul ăsta, cred mereu că vine cineva, că nu vine nimeni. Știu cum e, și eu eram așa la început. Am înțeles. Bine, acum am pus sticlă, acum pun lemn? Hai, mai pun un strat de lemn. Bun, hai că am cumpărat niște lemn. Acum îl fac ca lumea rău. Bă, deci cred că avem cea mai mare bază din tot meciul ăsta. Nu se știe. Am 2 emeralde și 3 diamante. Da, uite-te, care e cea mai mare bază dintre... Am o problemă, nu mai am cum să ajung acasă, trebuie să vii să mă ajuți. Ok, stai. De fapt nu, lasă că am materiale la ăsta. Am multe materiale la ăsta. Și... Bă, da. Se aude un fine ciudat. Un fine. Bun. Bun, băieți. Cred că o să... Ce mă enervează chestiile astea în care te lăguiești. Cred că o să-mi iau un ender pearl și o să merg pe... băieții ăștia de la... alb. Mănânc ochiul. Ok. Da. Gata, merg pe băieții ăștia cu 2 TNT-uri. O gigantică, știi? Stai puțin că am niște chestii aici. Stai. Diamond. Mama, nimeni nu ne mai ia patul, nimeni nu mai ia. Stai să văd ce pun. Un trap. Și mai așteptăm până mai facem rost de diamante. Bun, 2 emeralde. Zim că și aici ai 2 emeralde ender pearl-ul. Zic că nu-i 4. Acum mai acopăr cu ceva asta, să mai 4. E 4 și asta. Îmi trebuie 4 emeralde pentru ender pearl. M-am ocupat din greșeala 16 scări, asta e. Pune și scări pe bază, că se sparg greu. Uite-te dacă era... Nu, refuz să cred. Am picat. Stai. Gata, acum am acoperit tot cu lemn, nu se mai vede nimic. Aproape. Bun. Am dat jos, bă, n-am pus jos, n-am pus jos. Vino cu să-ți dau ceva. Vino cu să-ți dau ceva. Ok. Bă, am făcut atât de mare patul ăsta încât nici aproape nu mai avem loc. Uite-te în față.
Mi-l dau eu tot. Nu. Bun, ok. Mamă. Mai construie ceva sau îmi iau niște... ăsta, mă. Nu mai construia și tu o sabie, niște de-ăștia. Niște armură. Mie stai puțin, deci mă duc aici și îmi cumpăr o sabie. Ia, hai că îmi cumpăr Au, una am din aia. picat. Nu am puțin resurse, mai am nevoie de 8 resurse, ia. Ia, mă. Băieți, sunt prea noob. Sunt prea noob la acest joc. Nu m-am mai jucat de atât de mult timp. Și uitați Bă, cât... dar nu am suficient resurse, mai am nevoie de 8. Ce resurse nu mai am nevoie? Mai așteptăm în bază. Eu nu pot să-mi cumpăr o sabie, what? Ce sabie vrei să-ți iei tu? Cumpărăm, mă. Bun, haideți să luăm un stack de ăsta și pe urmă să luăm niște unelte. Bun, cred că mi-ajunge un pickaxe de iron. Merg pe... Mai ai ceva să acoperi pe aici? Hai să mai pun aici. Okay. Nu știu, dar să știi că merg pe albi. Ok, deci vedem cine mai este. Bun. Team upgrade. Gata. Bă, câte resurse mai trebuie, tată? Câte mai trebuie, mă, frate? Că am un stack din fiecare am. Și uite că n-am resurse. Nu pot să-mi cumpăr o sabie, mă. Shiftule, de ce mă dezamăgești mereu? Poftim? M-a dezamăgit shift-ul și am picat de pe pod. Of, shift-ule, shift-ule. Am făcut-o. Ce? Face baza. Îți face baza noastră. Da, da, da. Că nu putem să-i mai ieșim în putem să ieșim în bază. Ce vorbești cu soare? Băi, dar uite, nu pot să-mi cumpăr o sabie, mă. Păi ce resurse ai în inventar? Păi am, uite, am 64 iron și încă 7 iron, 64 gold și încă 5. 64 gold? Da, step, adică am un step din fiecare. Pune-l în chest. Ok, stai puțin. Tu ce sabie ai vrut să-ți iei de diamond? Poftim? Ce sabie ai vrut să-ți iei? Ia cea de iron, mă. De diamond, de iron. Pe mie merge, uite. Fac iron. Nu pot să-mi cumpăr o sabie, mă. Pot să-mi cumpăr una? Gata. N-am cum să dropez sabie aici, dar ia-ți... A, ba nu. N-am cum. Ia, clear shot. Așa? Ia. Mamă, câte chestii ai mâncat așa. De ce n-ai zis? Că îmi luam și eu 2 TNT-uri până acum din chestiile tale. Bun. Așa, așa. Hai să mergem pe ăștia de aici. Ca să-mi cumpăr o sabie. Da. Una îmi cumpăr... Mă, trebuie emerald, ai cum cumpăr de iron, gata. Shift-urile nu mă mai trăda. Pentru că o să mă supăr. Poftim? Shift-ul, să nu mai mă trădeze. Să nu mai pic de pe pod. Acum stau și am grijă de bază sau vin și-o cu tine la atac? Văd că ăștia nu sunt în bază, deci poți să rămâi acolo la tine. Uite, îi văd acolo, mă, sunt acolo, uite, în fața noastră, cred că, nu vedem de care sunt. Jump boost. Uite, sunt talentat la construit, dar cred că pentru build-uri aici. Uite, una acolo. E luat 4. Da. Deci să vedem cine mai este. Mai este echipa roșie, albă și a noastră. Da, stai să le iau și lor resursele. Sau? Aqua mai este? Nu. Ok. Le iau resursele acum și vin. Că îmi trebuie și mie ceva să luăm. Ok. Mamă, câte resurse am luat, hai să le bag în chest. Foaleu, avem la resurse, avem la iron, foaleu. E o grămadă de resurse avem. Bun. Uite-te și tu cine vine. Mi s-a dus efectul. Oh. Bun. Uite-te și tu puțin pe armură.
Poftim? Uite-te puțin pe armură ce avem acum, mai nou. De fapt, da, chiar, mă, să-mi cumpăr o armură, mă, chiar. White. Să-mi iau... Mai suntem doar noi Pink și White, care sunt acolo. Dacă mi-au... Oh, bun. Deci poate să fie un win ăsta. Păi eu cred că va fi, pentru că avem resurse foarte multe. Da, o să-mi iau și eu acum O niște bază cât China. bază cât China. Tare. Bun. Așa. Adică La cât- am un sabie de iron. Nu mai Avem iron o groază, deci. Bun. Fii atent ce poți să faci cu iron. Bă, trapul! Trap. A, gata, știu ce pot fac acum. Dar ce înseamnă asta trap? Ce înseamnă? Că e cineva aproape de baza noastră. Ok. L-am văzut. Wow, dai cu TNT-ul, mă! Le-am dat și eu cu fireball-uri. Pus TNT-ul aici. M-a omorât. Bă, du-te, mă! Poate ne sparge patul, că mă enervez. Ne-a spart patul. A, ăștia sparmați au săbii de iron enchantate. Noi nu avem enchant. Am pierdut. Da! Un loc 2 frumos. Mi-a plăcut acest match. A fost o încercare de win, dar n-am reușit. Asta este. Și noi o să încheiem acest episod chiar în momentul acesta, fiindcă na, deja filmăm de ceva timp și nu ne iese nimic, fiindcă ori nu ne bagă împreună, ori nu avem filmarea pornită și se întâmplă toate chestiile astea. O încercare destul de bună de win. Sper că v-a plăcut și noi o să ne revedem pe data viitoare. Vă salut!